Și dacă tot vorbim de apă, haideți să vă spun subiectul acestui material video. Este vorba de un sistem complet de igienizare a apei la autorulotă. Așa că firma VM Aquatec din Germania mi-a trimis un set complet pentru igienizarea apei la autorulotă și aș vrea să-i facem un unboxing, să vedem ce găsim în el în acest prim video. Or să mai urmeze și alte videouri pentru că vreau să-i fac montaj. La fel o să vedeți cum se montează și cum funcționează un asemenea sistem. Mergi prin tot felul de locuri și nu știi de unde iei apă. Și atunci acest sistem purifică apa în proporție de 99,9%, ceva de genul ăsta, spune producătorul. Haideți să îl deschidem și să vedem ce avem în acest pachet. Surpriză! O altă cutie. Aici avem cablul de alimentare. Setul complet de fittinguri și mufe pentru montaj. Aici avem un service card. Dacă vreți să cumpărați produse VM Aquatec, puteți folosi codul de discount RVTravelEU10 și puteți beneficia de discount. Mai departe avem o garnitură de la filtru. Aici avem un Dexda One. Acesta nu este un dezinfectant, rolul lui este să păstreze apa proaspătă în rezervor și să împiedice dezvoltarea bacteriilor între umpleri. Se adaugă la fiecare alimentare cu apă. Este soluția simplă pentru cei care nu vor să golească rezervorul după fiecare weekend. Dozezi la fiecare umplere și apa își păstrează calitatea mai mult timp. Avem aici vedeta acestui pachet. Este vorba de un UV8 Eco KLW. Acesta nu este doar un filtru și nici un sterilizator UV. Este o soluție completă de igienizare a apei pentru autorulote, dar și pentru bărci. VM Aquatec o numește soluția completă pentru igiena apei. Conține un filtru de carbon activ, unitate de dezinfecție UVC LED, senzor de debit, suport de montaj, conector pentru instalare, electronică și control monitorizare. Apa trece prin camera UVC LED, unde bacteriile, virusurile și paraziții sunt neutralizați fără utilizarea substanțelor chimice. Durata LED-urilor UVC este de 10.000 de ore în mod utilizare apă, așa menționează producătorul. Mai avem aici o cheie pentru schimbarea filtrului. Se bagă aici și se poate schimba filtrul când avem nevoie. Mai avem și un Hygiene Trio. Acest kit este conceput pentru întreținerea anuală a întregului sistem de apă din rulotă sau autorulotă. Hai să vedem ce conține. Aici avem Silvertex. Este un element de conservare automată a apei bazată pe ion de argint. Acest element se introduce în rezervor și funcționează automat la fiecare alimentare cu apă, fără dozare suplimentară. Poate proteja apa împotriva recontaminării până la 6 luni. Interesant. Următorul produs este Dexda Clean. Este o soluție de curățare și dezinfectare a rezervorului și a întregului sistem de apă. Ajută la eliminarea biofilmului, locul în care se dezvoltă bacteriile și microorganismele. Și ia să vedem dacă mai avem ceva.
Da, mai avem aici instrucțiunile de folosire, cât și o pudră care se folosește în acest proces. Și mai avem K-Express. Este o soluție pentru îndepărtarea depunerilor de calcar din boiler, conducte, baterii și armături. La o primă impresie, kitul vine organizat logic și reprezintă practic un program complet de întreținere pentru întregul sezon de călătorii. La prima vedere, VM Aquatec nu oferă doar produse individuale, ci un sistem complet pentru gestionarea apei în rulotă sau autorulotă. Avem curățare și dezinfecția instalației, eliminarea depunerilor de calcar, conservarea apei în rezervor, filtrarea impurităților, dezinfecția automată a apei la robinet. Pentru cei care călătoresc mult și doresc independență față de sursele de apă din campinguri, acest pachet pare una din cele mai complete soluții disponibile în prezent pe piața europeană. Dacă vrei să achiziționezi produsele VM Aquatec pentru dezinfecția apei în rulotă, autorulotă sau barcă, poți beneficia de un discount de 10% cu codul promoțional RVTravelEU10. Mulțumesc pentru vizualizare și nu uita să dai like și subscribe și să activezi clopoțelul de notificări, pentru că vor urma mai multe alte videouri despre industria de caravaning, despre călătorii cu camperul și așa mai departe. La revedere!